Bun găsit, dragi prieteni, iată-ne din nou pentru o nouă filmare. O vreme atât de prielnică și de frumoasă, binecuvântată de Tatăl Ceresc. Am venit astăzi cu sistemul mare, de 4 soli, fiind, așa, mânerul, având un șurub ușor detașabil, putând fi înlocuit cu ușurință cu teu, în cazul în care, fiind prea rece apa, să se poată schimba. Însă acum, nefiind foarte rece apa, e foarte ok. Vom lucra cu mânerul. Aici avem jetuitorul de 3x4, prevăzut cu un robinet, bineînțeles. Power jetul, după cum bine știți, e bombă, foarte bun. Lada selectoare, am luat grilajul jos, am făcut un scurtet înainte și acum după. Și cred că o să renunț la grilaj până la urmă, deoarece aici, te rog cameraman să filmez, așa, avem sub această tablă expandată, avem o parte din preș spaghetă și de desubt fiind mochetă cu striații transversale, pe când la intrare până aici, după cum bine observ, dacă se observă, avem un preș, nu merg să-mi aduc bucățica aia de preș din care am tăiat, te rog, cu pătrățele fiind adâncimea de 3 mm jumate 4. Capacul lăzii selectoare este ușor de montabil, așa. Aici am făcut un opritor, un limitator cât să meargă, aici la fel, iar aici avem, după cum bine vedeți, două platbande sub formă de gaică sau agățătoare, fiind sudate pe carcasa lăzii selectoare, o altă parte în care să se agățe. Acesta este preșul care l-am pus la intrare, fiind cu pătrățelele de 8 mm pe 8 mm și adâncimea având de 4 mm, văd. Așa. Iar acum o să-i facem testul și să vedem cum funcționează. Am dat undeva la 80% pincurație. Se lasă rapid furtunul, se ridică rapid. Da? După cum bine observați, este mega funcționabil. Putem da drumul și la jetuitor ca să-mi spargă agregatul dinaintea capului de pistol. În același timp, capul de pistol își face rolul de absorție. Evident că trebuie să umblăm, nu putem să stăm numai într-un loc cu capul de pistol. Da? Da, fantastic. Foarte tare, frate. Cameraman, te rog să pregătești și camera acvatică, să se vadă absorția. Arătat sistemul cât de bine funcționează. Diferența de la sol și unde se conectează la lada selectoare îi de aproximativ 80-90 de centimetri și trage bombă de bine. Ia uitați ce materiale vin aici. Uite, în 10-15 minute ce grămadă am făcut aici deja. Motopompa SNK Power se pare că își face treaba formidabil de bine. Ce să mai vorbim de Power Jet.
Ăsta e factorul principal al unei sisteme de dragare. Foarte, foarte mulțumit. Doamne, fi lăudat. Da, dragi prieteni, ăsta e rezultatul de astăzi, făcut cam într-o jumătate de oră, o oră, poate, de dragat în lucru. M-am mai plimbat pe aceea, am mai făcut o pauză de masă să-i dăm ceva la șoanii. Așa. Până pe data viitoare să ne auzim de bine, aveți grijă de voi și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți pe curând. Vă aștept cu drag la abonare, like și share să meargă mai departe. La revedere!